materialul șefului de la ISU, începând din acest stand, este interzisă acționarea drumurilor naționale și autostrăzi cu nisip. Deci, ca imagine, dacă vreți, pentru că în ce privește eficiența, se va acționa cu SAREC, produs ecologic, în cele două variante, atât florură, cât și aplica sau cu alte denumiri comerciale care sunt. Deci nu veți mai vedea nisip pe drumurile naționale și de autostrăzi. Asta e prima precizare. Și a doua, în ce privește capacitatea de acționare a DRDP-ului Constanța și a SDR-ului Constanța, SDR-ul este, dacă vreți, subunitate a DRDP-ului care răspunde de județul Constanța. Avem o suplimentare de freze de încă 9 freze față de 10 care le-am avut anul trecut, care au rămas la noi odată cu solicitarea de anul trecut.